Salutare, oameni buni! Ne aflăm aici la Carul cu Burgeri, unde oamenii ăștia buni ne-au oferit 5 meniuri pentru a le împărți cu persoanele care au cea mai multă nevoie aici în Iași. Și videoul începe cam așa. Bun, suntem în mașină deja, am pornit în căutare de locații unde să putem împărți aceste mese și vă ținem la curent cu tot ce se va întâmpla. Au închis aici oamenii noștri strada doar pentru că filmăm noi. Totul era deja gândit pentru vlog. Temerile Iași. Avem primul meniu. Salut! Hai să-ți dau asta, că am vorbit cu un restaurant și ne dă 5 meniuri ca să le împărțim la cine are nevoie. Să fie primit. Și mergem la următorul. Bun, am dat primul meniu deja. Mergem în următoarea locație să mai găsim pe cineva. Ok, deci am oprit în piață, i-am dat la o doamnă 5 lei pentru 5 punguțe de plastic, am cerut 1 leu, dar merge așa. Bun, și am cerut punguțele ca să pregătim toate meniurile, că și pentru noi este un pic mai ușor ca să le dăm. Deci avem cartofi, avem burgeri, da, de la Carul cu Burger, perfect. Și băgăm cartofiori, băgăm burgeri, o cola și niște șervețele. Ok, și închidem punguța. Nu, închidem mai bine. Da, leagă. Așa, frumos. Avem una. Zboară pungile. Bă. Cu ocazia asta eu zic că ar trebui să fiți cu toții niște oameni mai buni, să faceți fapte bune indiferent de situație. Corect. Eu nu știu dacă mă aud microfonul la tine, dar asta e partea a doua, pui subtitrări. Serios. Bun, am terminat deja cu tot. Am mai rămas niște șervețele care am să le împart așa. Deci au fost făcute pachetele, toate cele 4 meniuri rămase pentru că unul deja l-am împărțit. Ok. Și acum mergem să căutăm alte persoane în nevoie, așa cum suntem în piață asta e piața Cug. Bună ziua! Am făcut o colaborare cu un restaurant, Carul cu Burgeri, și ne-am gândit să ajutăm persoanele nevoiașe de pe stradă cu câte un meniu de mâncare. Acesta este pentru dumneavoastră. Mâncați acum, cât e cald. La revedere! Bun, am livrat persoanei respective care era acolo. Acum o să mergem să livrăm următoarea. Bun, deci am ajuns pe Ștefan cel Mare, lângă Mitropolie. Ne facem o cruce că am trecut prin fața bisericii. Okay. Și căutăm următoarea persoană să vedem pe unde este. Salut! Nu vrem să te filmăm prea mult. Am vorbit cu un restaurant și ne-a oferit niște meniuri. Dacă ai nevoie de el, poți să le iei. Da, să rândă. Bun, deci avem încă un meniu dat. Am dat până acum 3 meniuri, mai avem 2 în mașină și ne ocupăm de ele. Trecem la treabă.
Bună ziua! Astăzi sunt pus pe fapte bune și mă gândeam să vă ofer o mâncare caldă. La revedere! Am vorbit noi cu niște restaurante, că azi am împărțit niște mâncare de la... Ne-am gândit să venim aici să-l aducem. Are un hamburger, cartofi și ceva de băut. În încheierea acestui videoclip vrem să vă mulțumim frumos pentru vizionare, nu uitați să vă abonați. Mulțumim frumos Carolui cu Burgeri pentru această colaborare minunată și că ne-a ajutat să facem niște oameni fericiți din punctul nostru de vedere. Noi am fost doi prin oraș, până data viitoare v-am pupat, pa, pa!